tuturor, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi mergem într-o casă bântuită ACR. Sunt pe pod, am închis din greșeală și am dat la început, da. Sunt cu George, Trufan și Vlad, care filmează și el. Vreau să fac o promovare lui Alex. Canalul lui este Alex Vlogs. O să vi-l las în descriere. Da. Și vreau să vă zic să-mi lăsați întrebări pe contul Lazarov Matei și să mai lăsați întrebări pe Vlad Radu Priscornic și vreau să mai fac o promovare lui Vlad Radu Priscornic chiar în sine, lui ăsta. X-Walder Prototip HD, da? Totul în descriere, acolo mergem, da? Este un service de mașini nou și da, vechi. Automobil Clubul Român. Adică ACR. Așa și vom da stop și ne vom vedea acolo. Pa, pa! La Alex Vlogs. Suntem aici vom intra. Întâi trebuie să verificăm că nu e nimeni. Nu. Vlad a rămas fără baterie. Băi! Este o doamnă acolo. Da. Da. Și eu mai am 18% la baterie. Vlad mai are 15. Dar o să filmăm cât mă mai ține. Aici vedeți că nu mă aud zici. Da. Aici lăsați prima oară să urc eu sau cineva. Da, ca să nu ne țină camera. Asta e Eduard care a rămas în urmă. Și acum o să ne țină camera George. Nu, să sară Trufan, că ține el. O să-i dau camera încet. Ai grijă că scuie. O să-i dau camera încet cu Trufan. Așa, uitați pe Vlad, acum îl așteptă pe Matei să urce. Să sară. Ai grijă, Edi. Aici suntem noi, aici am spart geamuri. Da, suntem aici. Nu, da, uite, geamul ăsta am spart eu. Și ăla este geamul care a venit. După cum vedeți aici, acest noroi e foarte ciudat, că nu se poate, adică chiar dacă e uscat, dar tot așa rămâne cadavru. Ne explică Aici sunt niște papuci. Ne explică Trufan tot Unui domn. ce trebuie. Ceea ce poate. Uite aici sticlă. Asta nu era acum câteva zile. Da, dar se mai lucrează aici. Înăuntru, în atelierul ăsta, nu. Nu, aici nu mai și lucrează. Aici nu. Aici să salte apă higienică. Băiat a pus băiat. Da. Aici dormeam. Adică cei care nu munceau era foarte pedepsiți, aspru și stăteau acolo vreo 2-3 zile. Și aici este magazia de lângă noi. Care de aia din gunoi. Și aici e magazia de lângă noi. Nu vom intra acolo. E foarte, uitați semnul lui ACR. Da. Șobolanul vine acolo. Uitați așa. Vezi că șobolanul ăsta What? De ce nu mă spune că șobolanul? Da, bă, șobolan. Uitați că sus. Uitați cablul care e foarte. Uitați Acel cablu nu era acum câteva zile așa. Da. Iar uitați-vă, mă întrebați de ce asta dau aici, era un atelier de mașini. Da. Uitați numai câte pânze. Da, e vechi, din mori. E foarte vechi. Uitați câte găuri sunt pereți. Uitați ce vede. Băieți, și X-Walder Prototip HD cu Max 1 milion și cu mine, Alex Vlogs. S-ar putea peste 2-3 zile să facem un episod din Provocări Nebune 1. Da. De asta chiar în drum spre ACR am lăsat comentarii pe Facebook. Să sară cineva primul să ne țină camerele. Da. Și plin de sticle, e urât. Nu e frumos deloc. Nu-mi place absolut deloc. Trufan filmează telefon. Dă mie. Ai grijă că te poți împiedica. Așa, ținem treaba asta. Acum. Știu că doar câteva lucruri au fost un pic. Hai văzut de baia. Aici era baia. Cine deschide? Baia. Și pute acolo. Dar cine deschide baia? Nimeni. O deschid eu, Ok. Deschide odată dacă vrei. Filmez. Uitați baia. Pute foarte tare și noi acum. Băi, acum trebuie să stau să mă încalț. Da. Și acum vom fugi foarte, foarte repede. Da.
Mie mi-a descărcat telefonul și uitați că aici e plin de iarbă și m-a pișcat ceva. Aici e Moldova, râul nostru frumos. S-ar putea peste 2-3 ore să vină max 1 milion pe la mine. La Da. mine în apartament să filmăm un episod din GTA 5 sau FIFA Da, 16. că el are PS4 și ne PS3. jucăm, PS3 și ne jucăm, care GTA 5 FIFA 14 pe multe jocuri și o să ne jucăm, da. Da. O să fie foarte fain. Dacă voi strânge peste 15.000 de bani în FIFA 16, voi face un episod de food draft. Adică în care îți alegi, cred că știți voi despre ce e vorba. Asta rupa turca. Mergi foarte încet și cade. Așa. Faceți un pic los să treacă în idei și s-ar putea să faceți un pic de niște. Și vreau să vă arăt încă ceva. Aici este Moldova și poate, într-o zi o să facem un episod când facem baie în Moldova. Da. Chiar? Da. Eu știu ca pe mică. Azi, eu merg azi. Azi nu mai mergem. Mâine. Nu, eu mâine nu merg, că mâine o să fac baie. Eu mâine merg la Aquarius. Mâine vom face un episod în apa Moldova. Da. Și o să vă dăm niște poze de la Dăm poze, adică vom la filma. bazin. O să dăm poze și de la bazin, că merg și la bazin mâine. Da, Și o să vă pun poze la bazin. Așa, și în sauna. Și da, asta a fost episodul de azi. Sper să vă placă. Da. Eu pot mai fac Eu am muncit foarte mult la canalul ăsta și la episodul ăsta. Chiar și Alex Da. Vlogs. Și Alex Vlog și Prototip HD. Nu știu cum. Xvalder Prototip HD muncește și sper că ne apreciați. Și eu vă mulțumesc foarte mult și pentru cei 4 abonați, cred. Eu muncesc mult la videouri, să țin telefonul și așa. Și da, eu am fost Matei, el a fost Alex, el a fost Teddy, el a fost George, el a fost Vlad. Și vă urăm o zi bună. La revedere! Pa, pa!